Clanar Imobiliare vă prezintă astăzi o clădire istorică simbol dintr-un oraș simbol al României, o proprietate în care a investi înseamnă a câștiga. Fostul Hotel Regal se află în inima orașului Curtea de Argeș și a fost construit în perioada 1897 cu influențe din arhitectura neoclasică franceză, reprezentând una dintre clădirile monumentale ale perioadei regale de la Curtea de Argeș. Amplasarea de excepție a acestuia completează imaginea de ansamblu a orașului, alături de bisericile Sfântul Nicolae Domnesc, Olari, respectiv San Nicoară. Sunt bine conservate și valoroase decorațiunile fațadei, cât și rezolvarea arhitectonică a acoperișului. Fostul hotel